Da, bună ziua, mulțumesc tare mult pentru invitație și mă bucur că am asistat la dezbaterea de astăzi, care sper, pornesc cu încrederea că va constitui un catalizator pentru discuții aprofundate pe teme de interes, pentru că am văzut că avem viziuni oarecum diferite asupra modului în care trebuie să abordăm lucrurile. Mă refer la principalii actori din domeniu care influențează capacitatea României de a-și întări sectorul IT, inovația, industria care poate să aducă valoare adăugată mai mare în economia națională. Și aceste viziuni diferite, integrate, cred că ne pot aduce într-un loc de unde să putem vorbi despre măsuri concrete prin care să implementăm strategiile pe care ni le dorim. Cred că diferența de filozofie între mediul privat și mediul guvernamental, aș zice, este capacitatea de a pune în practică strategia. Pentru o companie privată, succesul este definit de felul în care facem ca această strategie să se transforme în acțiuni concrete. În felul acesta suntem competitivi pe piață, suntem de succes sau ieșim de pe piață și această filozofie și această mentalitate ar trebui transpusă și în felul în care abordăm teme la nivel guvernamental. O viziune pozitivă pentru sectorul IT din România au avut-o în anii 90 și la începutul anilor 2000, diversi antreprenori care s-au asociat, au dat naștere într-un final Asociației Patronale a Industriei de Software și Servicii ANIS și care, susținuți de politici publice favorabile, și mă refer aici la această facilitate sectorială introdusă în 2004 și care a fost eliminată de curând. Practic, viziunea acestor oameni au făcut ca sectorul IT din România să ajungă unde este astăzi și aș dori să marchez câteva borne pe care le-am atins și care sunt reprezentative, și anume România, sectorul IT în România are o contribuție directă de aproape 8% din PIB, conform studiului de industrie publicat de ANIS și lansat la finalul anului trecut. Prin efectul direct, indirect și indus, contribuția în formarea PIB este de peste 14% din PIB. Contribuim la peste 15% din totalul forței de muncă angajate în România, forța de muncă din sector, dar și contribuția prin efectele indirecte în întreaga economie. Suntem un exportator net semnificativ, contribuind la balansarea sau la recuperarea deficitelor de cont curent și de balanță comercială. Avem o contribuție semnificativă al doilea sector din economie în privința taxelor și impozitelor plătite și suntem singurul sector economic în care productivitatea muncii a depășit media Uniunii Europene în 2023. Avem niște fundamente solide, dar măsuri nefaste luate până în perioada recentă ne-au dus într-un moment în care ne uităm, și iarăși este o cifră pe care statistica a făcut-o publică de curând, ne uităm la scăderea forței de muncă din sector în 2025, primul trimestru față de anul 2024, cu aproximativ 30.000 de persoane, ceea ce dovedește un trend descrescător, cu probleme la nivel de sector cauzate preponderent de eliminarea facilităților fiscale
dar și, sigur, într-un context economic pe piața internațională extrem de dificil. În acest moment, singura șansă pe care o avem este să ne uităm la digitalizare și la susținerea sectorului IT într-un format susținut, prioritizând transformarea digitală la nivel de guvern, la nivel de economie națională, pentru a reversa acest trend negativ pe care îl vedem recent în privința angajării și angajamentului și a contribuției sectorului IT în economia națională. Direcțiile strategice pe care noi la ANIS ne concentrăm se referă la transformarea digitală, după cum spuneam, ca o prioritate strategică, asumată politic la cel mai înalt nivel și care necesită o anvelopă bugetară susținută, consistentă, pentru a putea implementa concret măsurile propuse. Desigur, ceea ce vedem ca o necesitate este coordonarea între ministere și existența unei guvernanțe care să faciliteze implementarea politicilor într-un mod coordonat și susținut. Ce ne dorim de asemenea, și am spus-o pe nenumărate canale, este un climat economic stabil, o politică fiscală sustenabilă, consistentă, coerentă și corelată cu realitatea economiei digitale în care ne aflăm. Nimeni nu investește, sau sunt foarte puțini care investesc într-un haos fiscal, sunt foarte puțini care mai au resursele necesare să se concentreze pe inovație în condițiile în care trebuie să se uite la ce măsuri va lua guvernul mâine și felul în care peste noapte planul lor de afaceri și business-ul pe care îl conduc vor fi influențate. Aici facem un apel la implementarea unor măsuri care să perturbe cât mai puțin mediul economic și care să fie corelate, pe de altă parte, cu o redirecționare către inovație și adoptarea unui pachet de măsuri care să susțină conversia sectorului IT din ce în ce mai mult, din zona de poate servicii cu valoare adăugată mică, outsourcing, către produs, către servicii de valoare adăugată mare, astfel încât România să poată să materializeze avantajele competitive pe care le are în privința capitalului uman, flexibil, creativ, cu un nivel de experiență în proiecte naționale și internaționale deja de peste 20 de ani, o expertiză care poate deveni, împreună cu un cadru fiscal clar, un nou avantaj competitiv al României. Dacă am pornit de la, forță de muncă ieftină, acum un număr de ani, acum vorbim despre servicii, soluții, produse informatice cu valoare adăugată mare, care pot transforma România într-un hub tehnologic regional. Este una dintre ambițiile ANIS de a contribui prin propunerea de politici, prin dialog cu toți stakeholderii necesari pentru a atinge acest deziderat. Dacă este să intrăm mai în concret, aș dori să menționez că am făcut deja propuneri diversilor stakeholder la nivel executiv, legislativ, pentru implementarea unui cadru de reglementare funcțional și agil pentru proiectele și tehnologiile inovative, implementarea unui regim de tip patent box, dezvoltarea a ceea ce se numește regulatory sandboxes pentru pilotarea unor proiecte în regim de parteneriat public-privat pentru testarea și dezvoltarea soluțiilor inovative. Sigur, susținem de asemenea și accelerarea adopției de tehnologie la nivelul economiei. Sunt
zone unde am rămas în urmă în privința adopției dezvoltării digitale și adopției tehnologiilor inovative. S-a vorbit mult despre necesitatea oferirii unor soluții cât mai facile și a înrolării IMM-urilor în diverse platforme care să faciliteze dezvoltarea modelelor de afaceri pe care le au, pentru că o astfel de măsuri pot avea un return on investment, un beneficiu la nivel economic foarte mare. Și sigur s-a menționat destul de mult astăzi despre necesitatea dezvoltării capitalului uman. Este o prioritate și pentru noi și aș dori să menționez că necesitatea creșterii accelerate a nivelului de competențe digitale este una foarte mare și dorim să discutăm în continuare și să fie cât mai sus pe agenda publică promovarea învățării continue și a reconversiei profesionale, prin programe de upskilling și reskilling, în diversele sectoare economice. Numai în felul acesta putem crește cunoștințele și persoanele astfel integrate în câmpul muncii și în diversele domenii pot la rândul lor să susțină adopția unor tehnologii inovative în companiile unde lucrează. Și cu asta vă mulțumesc. Mulțumim. Diana, avem o întrebare pentru tine, că cumva măsurile care s-au luat, măsurile fiscale și renunțarea la deducerea respectivă au venit cumva când e și fondul AI-ului și codării cu AI și aș vrea să știu dacă ați făcut ceva studiu la nivelul membrilor ANI să vedeți cât din scăderea aceasta de salariați în domeniu se datorează acestor măsuri fiscale sau faptului că nu mai e nevoie de atâția oameni. Și o să vreau și de la Alex, specific la voi, ce s-a întâmplat. Da, într-adevăr există un impact la nivelul companiilor care creează soft de a-și automatiza procesul de producție, practic, folosind AI. Există un impact și aici diferă de la o companie la alta și depinde mult de modul în care sunt organizate ele. Nu avem date structurate la nivel de sector, dar din chestionarele pe care le-am rulat în rândul membrilor, impredictibilitatea fiscală și creșterea efectivă a taxării pe muncă, a cotei efective de taxare pe muncă prin măsura respectivă, au constituit cele mai importante cauze ale punerii unor proiecte pe lista de așteptare, ale reducerii activității pe anumite zone sau efectiv pierderi de competitivitate pe piața internațională. Vorbim despre afectare la nivel de costuri semnificativă și asta a fost din ce ne spun membrii, acesta a fost principalul motiv care a influențat negativ sectorul în perioada aceasta. La nivel structural de sector, sigur, există componenta de piață, sunt anumite industrii, clienți ai companiilor noastre care au suferit poate un declin sau o încetinire, cum este zona de automotive. Cine a fost expus doar pe un anumit sector poate a avut un efect negativ de acolo, dar dacă vorbim despre chestiuni structurale care sunt în controlul nostru ca stat, vin din politici publice și care au avut darul de a afecta negativ competitivitativitatea, aspectul acesta al modificărilor fiscale imprevizibile peste noapte și cu creștere de costuri este cel mai important.